echilibru, sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbour, iar astăzi voi răspunde la o întrebare pe care a pus-o cineva dintre dumneavoastră. În primul rând vă mulțumesc pentru feedback și pentru interesul acordat canalului și psihologiei în general. Știu că este un domeniu fascinant. Pe de altă parte, toate informațiile acestea sunt menite să ne facă viața mai frumoasă. Nu neapărat mai ușoară, pentru că uneori să cunoaștem mai multe lucruri ne dărâmă, să zic așa, iluziile și nu ne place tot timpul să nu auzim doar lucruri frumoase. Pe de altă parte, contactul cu realitatea necesită confruntarea cu adevărul și să rămânem ancorați în realitate. Tocmai de aceea am și ales să dau curs acestei întrebări în ediția de astăzi. Poate vă întrebați care este subiectul. Ei bine, este vorba despre legătura dintre comportamentul narcisicului cu borderline și cu bipolar. Ei bine, sunt tipologii diferite. Narcisicul și borderline sunt tipologii de tulburări de personalitate. Bipolarul este o tulburare de stare, este o tulburare mentală. Ca atare, ele au comportamente asemănătoare, diagnosticarea este diferită. Tulburarea de personalitate, deși are afectare cognitivă, este mult mai mică decât la tulburarea mentală, cum este și bipolarul. Chiar dacă bipolarul este o tulburare de afecțiune, este o tulburare a stărilor, respectiv persoana care suferă de bipolaritate nu poate să-și țină sub control stările emoționale care sunt în poli opuși, de la extaz la depresie, foarte mult și foarte adânc. De aceea este încadrată ca și tulburare, pentru că simptomele afectează sever calitatea vieții persoanei și adaptarea în mediul său obișnuit de viață. Odată cu afectarea stării emoționale, este afectată și gândirea. Ele sunt în concordanță. Ideile sunt la fel. În starea de extaz, ideile sunt pe delir maniacal. În starea de depresie, ideile sunt conforme depresiei. Bipolar maniacal cu depresiv. În poli opuși, persoana nu își poate controla stările, apar ciclic, repetitiv, nu este nevoie de factori trigger, adică nu determină ceva aceste stări și nu există o cauzalitate constantă, nici măcar un tratament medicamentos, pentru că în criteriile de diagnostic se are în vedere că această oscilație a stărilor să nu vină reactiv la un tratament medicamentos. Și ca atare se declară bipolaritatea în condițiile în care există de peste 3 luni, 6 luni de zile și acționează acut asupra persoanei, nu este justificată de substanțe psihotrope, tratamente medicamentoase, un travaliu de doliu sau alte cauze care pot influența și genera astfel de trăiri. Pe partea cealaltă, când vorbim despre tulburările de personalitate, facem diferențierea între narcisic și borderline pe baza patternului constant pe viață, pe ani de zile, privind modul de interpretare a lumii și a vieții. Este interesantă întrebarea și am acceptat să o deschid în această ediție pentru că diferențierea este minuțioasă. Între a diferenția o tulburare mentală de o tulburare de personalitate
avem în zona de psihologie clinică această rupere de realitate. Bipolarul este rupt de realitate mai mult decât tulburările de personalitate. Și tocmai de aceea am vrut să detaliez, pentru că și în tulburările de personalitate avem zonă de delir, dar este mai puțin pronunțat și mai puțin rupt de realitate decât este în zona de bipolaritate. În tulburările de personalitate, ca să putem să diferențiem între ele, cum spuneam mai devreme, avem acest pattern, aceste criterii. Narcisicul se evidențiază prin unicitate, grandiozitate. Borderline-ul nu este nici cel mai prejos și se crede unic și special. Doar că scopul borderline-ului nu este să fie în evidență, nu este să fie idolatrizat. Narcisicul își dorește să fie idolatrizat. Narcisicul a creat această imagine a grandorii asupra sa ca să potențeze suferința unui eu destructurat. Suferința eului destructurat este și în borderline, doar că borderline-ul are a face în relația directă cu părintele, de obicei părintele de sex opus, dar în borderline se referă la mamă în mod special. Și narcisicul are o problemă cu mama, pentru că se dezvoltă ca narcisic tot din relația cu mama. Doar că aș putea să spun că mamele lor sunt diferite. La narcisic, mama este rece, distantă, egoistă. La borderline, mama este tot lipsită de empatie, cum este a narcisicului, doar că ea joacă jocul manipulării emoționale prin fuziune. Mama narcisicului nu face fuziune cu copilul ei băiat sau fată, care se dezvoltă ulterior narcisic, ci ea este rece, distantă, persecutoare, abuzatoare, indiferent ce copil are. Pentru că ea este suprema, ea este cea care decide asupra acestei mici creaturi. În partea care dezvoltă borderline-ul, mama este de cele mai multe ori oscilantă. Ea nu este rece, persecutoare, distantă față de copilul ei, ci ea este copleșitoare, hiperprotectivă versus victimă, plânge, acuză copilul, îl face vinovat pentru toate trăirile ei emoționale. Fapt care generează în borderline oscilația emoțională. Deși la nivel macro, pentru că întrebarea este legată de comportament, de legătura dintre ele. La nivel macro, toți trei, bipolarul, narcisicul și borderline-ul, sunt caracterizați de oscilații emoționale. Toți trei trăiesc acest simptom. Oscilațiile emoționale, teoretic, ar veni de la un atașament ambivalent. Practic, nu neapărat, pentru că ambivalența emoțională nu înseamnă neapărat un comportament ambivalent al părintelui, ci înseamnă o contradicție în interiorul persoanei privind două emoții contradictorii care coexistă în același timp. Nu degeaba există termenul de love and hate relationship, care este caracterizat borderline-ului. Love and hate relationship înseamnă că iubește până la fuziune, dar în același timp urăște faptul că iubește atât de mult. Asta este după cum spun ei, pentru că în realitate niciunul din aceștia trei nu iubește realmente. Spun acest lucru pentru că iubirea înseamnă partea de conectare emoțională și atâta timp cât avem conectare emoțională avem și siguranță și confort,
ceea ce nu permite oscilațiile emoționale atât de dramatice. Toată lumea, absolut toată lumea, este în normalitate să avem oscilații emoționale. Într-o zi ne simțim mai bine, altă zi ne simțim mai puțin bine, fără un motiv anume, că este presiunea scăzută, presiunea atmosferică scăzută, că ni s-a întâmplat ceva, că nu am dormit bine, vari motive care pot să influențeze starea noastră emoțională și în zile diferite și în cursul aceleiași zile. Ceea ce diferențiem în exemplul pe care l-am dat, bipolar, borderline și narcisic, vorbim despre schimbări emoționale bruște și dramatice. Adică observăm la acești oameni că trec de la o stare la alta, în polaritate, foarte repede și fără motiv. Nici ei nu știu să spună de ce, propriu zis. Ar trebui și am putea să despicăm un pic mai mult și să vedem că de fapt există o cauzalitate pentru care apar aceste emoționalități. Partea de diagnosticare se face privind intensitatea și dezadaptativitatea. Adică, efectiv, nu își poate trăi viața, nu își poate trăi ziua, nu poate fi performant la muncă, nu poate să-și continue activitățile pentru că aceste stări sunt copleșitoare. Sunt mult prea intense să poată să le facă față. În borderline, ambivalența emoțională despre care vorbeam mai devreme în Love and Hate Relationship este legată de relația cu mama. Acum, această iubire până la fuziune este o nevoie de apartenență și de siguranță, de acceptare. Am nevoie să știu că mă accepți așa cum sunt. În ambivalența aceasta emoțională se traduce o infantilizare emoțională. Borderline-ul face această manipulare emoțională cap-coadă. Subiectul pentru care are aceste trăiri sau interesul major al borderline-ului este relația, siguranța și stabilitatea în relație. Și cu toate aceste stări oferă partenerului de cuplu mai multe variante și mai multe personaje ale stărilor eului. Știu, am sărit niște etape, pentru că ar fi trebuit cumva mai întâi să vă exprim ce înseamnă starea eului. Însă voi face asta pe parcurs, pentru că întrebarea în sine sugerează existența unor informații de acest tip. Ca atare, aș vrea cumva să păstrez coerența explicației și aduc și completările pe parcurs. Asta este borderline-ul. Când vorbim despre narcisic, avem oscilațiile emoționale și ambivalența emoțională pe scopul exist sau nu exist, fiind validat de ceilalți sau nu. Adică scopul narcisicului este să creeze imaginea de grandoare pe care ceilalți o valideze. Dacă ceilalți cred în ea și el crede în ea. Și ca atare, pe de o parte, este foarte conștient că el nu este omul pe care se pretinde că este, pe de altă parte, se simte foarte validat și foarte extaziat când primește această validare despre care vorbeam, dar în același timp urăște că are nevoie de ceilalți să primească validarea ca să se simtă bine. Astfel, această ambivalență emoțională apare și trăiește în toate tulburările de personalitate. Diferența o face scopul, dar este un element
comun, pe lângă trăirile oscilante, explozive, bruște și foarte intense, scopul este diferit în funcție de tipologie. La bipolarul este ca și cum nu s-a hotărât dacă este fericit sau depresiv, ca și cum fericirea se cumpără cu suferință și dacă este fericit, după fericire este obligatoriu să existe și suferință, trebuie să fie pedepsit pentru că s-a bucurat, pentru că a fost fericit. Aici nu mai are nicio legătură cu scopul în sine, ci are legătură numai cu plata. Desigur, și borderline și narcisic au în vedere această plată pentru fericire, pentru că ei au fost crescuți și s-au format în ideea în care ei nu merită. Nu merită să fie iubiți, nu merită să existe, nu merită să fie păstrați. Și ca atare, scopul în sine este exact această fericire, iar suferința este prețul pentru o fericire pe care nu o merită. Ceea ce, la nivel superficial, în mare, este comun cu bipolarul. Diferența de comportament sau legătura de comportament dintre cele trei este aceasta, ambivalența emoțională. Teoretic, s-a considerat că nu putem trăi, din punct de vedere emoțional, două emoții contradictorii în același timp. Pe de altă parte, dacă stăm să ne uităm în plan practic, sunt foarte multe situații în care avem aceste sentimente amestecate. Îmi place, dar nu foarte mult, mi-ar plăcea, dar mai tare mă sperie sau... adică sunt emoțiile în polaritate. Iubire, ură, frică, siguranță, atașament, respingere, tot ce ține de parte de relaționare și parte de decizii. De cele mai multe ori putem să evidențiem și să ne dăm seama de ambivalența emoțională atunci când este vorba despre o decizie. Și spun asta pentru că de foarte multe ori în ceea ce privește deciziile aud ar fi mai bine pentru mine așa, dar mie mi-ar plăcea mai bine așa. Adică o contradicție între idee și emoție. De asemenea, mai există disonanța cognitivă, în care avem două idei contradictorii care trăiesc în același timp și care aduc foarte multă presiune și cer soluționare sau eliberare, alegerea uneia dintre ele pentru a se elibera tensiunea și persoana să funcționeze normal. În ceea ce privește această analogie între bipolar, narcisic și borderline, aici vorbim despre disociere, pentru că tulburările de personalitate nu au un eu stabil construit. Am mai spus asta și o repet pentru că are sens în contextul acesta. Acest eu, ca să putem avea o personalitate armonioasă, este important să avem eu-ul, adică partea de identitate. Nu o să fac o detaliere privind stadiile, am să mă refer strict la eu, care ține de identitate și structură. Este extrem de important în dezvoltarea armonioasă această structură coerentă. În momentul în care, din cauza mediului, a vulnerabilității genetice și a experiențelor de viață, acest eu nu capătă consistență, se formează mai multe alter ego-uri și apare această mișcare între ele. Adică atât borderline-ul cât și narcisicul pot manifesta diferite tipuri de a fi.
și asta este ceea ce spuneam mai devreme vis-a-vis de stările eului. Stările eului sunt copil, adult și părinte. Da? În tulburările de personalitate avem de-a face cu un copil. Copilul care nu reușește să ajungă la eu, la părinte, la eul adult, care nu reușește să integreze aceste trei părți, este oarecum dezintegrat. Adică, deși are coerență în anumite direcții pe care le urmează, nu are coerență per total. Este ca și cum am avea un corp uman la care mâinile, picioarele și capul doar stau în apropiere, dar ele nu funcționează împreună, nu sunt lipite. Ca atare, ele se pot mișca separat și prin contaminare una cu cealaltă, dar nu împreună. Cam așa este tulburarea de personalitate într-un mod metaforic spus, pentru că avem caracteristicile personalității normale, avem direcții și strategii pe care le învață ca o personalitate normală să funcționeze, însă acolo unde ar trebui să funcționeze împreună, ele apar disparat. Și de aici această diferențiere a comportamentului în trăirile emoționale care sunt extrem de oscilante. Această modificare a eului aduce tipare de comportament total diferite. De exemplu, în borderline putem evidenția femeia copil, care este cea care se duce și cea care cucerește, așa și alege partenerii, trebuie să aibă parteneri puternici, stabili, foarte determinați, pentru că ei lipsește acest lucru și atunci caută în partener asta pentru că se așteaptă ca prin partener, prin relație, să reușească să fie și ea echilibrată și stabilă. Este o necesitate de a-și regla emoțiile prin intermediul relației. La narcisic, stările oscilante apar vis-a-vis de obiectivele sale. Ca atare, găsim eul copil în perioada de după cucerire, da? Pentru că femeia borderline folosește eul copil în cucerire, după aia trece uneori la eul părinte, dar destul de rar, în principal rămâne pe eul copil, care este și capricios și oscilant. În narcisic avem eul copil după perioada de cucerire. În perioada de cucerire este foarte mult, pare să fie, eul părinte, are grijă de partener sau partenere, foarte implicat, foarte grijuliu, foarte atent, pare foarte drăgăstos, foarte empatic, pare de toate. În eul părinte. Ulterior, după ce a făcut partea de seducție și de cucerire, trece în eul copil și devine foarte răsfățat și cere foarte multe și foarte capricios și nu-i convine nimic și foarte critic. Bineînțeles că poate să fie copil rebel sau copil răsfățat, adică atunci când vorbim despre un copil, nu ne gândim la un copil cu minte și drăguț, ci ne gândim la acel eu imatur, imposibil de mulțumit, extrem de capricios, este cum arată copilul care se tăvălește pe jos, zberând catarctic, da, făcând tantrumuri. În ceea ce privește bipolarul, bipolar alternează stările eului, dar nu mai este vorba despre o ciclicitate legată de trigger, pentru că, repet, tulburare mentală în bipolar, tulburare de personalitate în narcisic și borderline. În narcisic și borderline avem cauzalitate, în bipolar avem neurologie, că tocmai de aceea tulburările mentale sunt taxate în mod special pe tratamentul medicamentos,
care conduce către stabilizare și după aceea putem vorbi despre o armonizare, pe când în tulburările de personalitate tratamentul este ineficient, poate trata numai anumite stări, anumite simptome, dar nu-i poate schimba percepția asupra vieții și asupra lumii și asupra propriei persoane. Tratamentul medicamentos. Și în bipolar și în tulburările de personalitate, psihoterapia ar fi foarte binevenită pentru că ar fi exact ce au nevoie pentru reintegrarea în realitate, pentru că ambii, adică toți trei în cazul nostru, am luat ambele ca tulburare mentală și tulburare de personalitate, au partea aceasta de fantezie care provoacă emoționalitate foarte puternică și care totodată este susținută de această emoționalitate foarte puternică. În narcisic mai degrabă vedem crizele de nervi și de furie care apar atunci când nu primește ceva. În borderline avem oscilațiile de la cer la pământ pe cele mai mici gesturi nesemnificative care ar conduce la ideea abandonului. Iar în bipolar, tulburarea presupune schimbarea stărilor emoționale indiferent de trigger. Desigur, stresul nu ajută, adică dacă sunt perioade stresante care implică schimbarea jobului, luarea unor decizii, cumpărarea unei case, mutarea dintr-un loc în altul, apariția unui copil, moartea unui părinte, aceștia sunt factori trigger, dar în sine nu este evenimentul, ci este starea internă de stres care împiedică gestionarea emoțiilor. Și atunci stimulează acest dezechilibru de eliminare hormonală la nivelul creierului a hormonilor responsabile atât de partea maniacală cât și de partea depresivă. Legătura dintre ele, cum spuneam, conform întrebării, ca să răspund la întrebare, este această ambivalență emoțională care este comună la toate trei. Diferența dintre ele este scopul și cauza. Pentru că, deși merele și perele sunt fructe, nu sunt același lucru și nu le putem băga în același coș. Știu că am mai vorbit despre indicatorii comuni și caracteristicile comune. Până la urmă, este comun la orice tulburare psihoemoțională să existe dezechilibrele psihocomportamentale și psihoemoționale. Este o caracteristică extrem de importantă ca emoțiile să fie foarte puternice, foarte greu de gestionat. Când apar emoțiile, persoana să nu mai poată să se controleze, pentru că vorbim de nu poate să se controleze și nu că nu vrea. Emoționalitatea este extrem de puternică, întunecă judecata, nu lasă control pe acțiuni, nu poate fi redusă prin control voluntar și persistă suficient timp cât să aduc disfuncții adaptative în viața persoanei. Este vorba despre patternuri pe termen lung. Nu vorbim despre o criză de gelozie, despre un tantrum în caz de deces, despre un șoc în caz de un accident. Nu vorbim despre situații excepționale, ci vorbim despre ceea ce fac acești oameni pentru toată viața lor. Așa facem diagnosticarea și ca atare este normal să existe elemente comune. În psihologie și în psihiatrie, de asemenea, se numește diagnostic diferențial, momentul în care punem accentul pe diferențele dintre ele. Dar
Indicatorii pe care i-am menționat mai devreme sunt generali, adică în momentul în care vedem că există astfel de trăiri, niște percepții exagerate, niște emoții exagerate, o imposibilitate de controlare a comportamentului și a emoțiilor, repetitiv, pe termen lung, pe ani de zile, care produc disfuncții reale și aduc o inadaptare a persoanei, repet, pe termen lung, atunci știm clar că avem de face cu o tulburare și odată cu diagnosticarea avem în vedere diagnosticul diferențial, adică diferențiem între tipurile de tulburări, nu de alta, dar avem nevoie să știm care este cea mai bună metodă de intervenție, ce se poate face cât mai repede și cât mai bine ca să putem recupera această persoană, să putem cât mai repede și cât mai bine să-i redăm calitatea vieții. Acesta este scopul pentru care facem diagnosticarea, acesta este scopul pentru care avem informațiile pentru a obține calitatea vieții, pentru a face bine celorlalți oameni și nu pentru etichetare sau, nu știu, denigrare sau orice altceva. Sper că am fost destul de succintă în acest subiect care este destul de alambicat și necesită destul de multe informații de specialitate. Sper că vă ajută și că este ceea ce aveți nevoie să știți. Sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbur și până data viitoare, rămâneți în echilibru.